oxigenați suntem, dragii noștri, dragile noastre, și vă spunem bună dimineața, trecem la treabă, vreme de 3 ceasuri, cum spun eu, o să ne distrăm, o să o dăm iarăși, abia aștept, în mintea copiilor. Avem, ca de obicei, multe surprize. O să dăm grade în termometre, ce? De la noi, iar mă, e că cu vremea. Deci nici n-am apucat să vorbesc, să păi zic. Păi cum să nu te iau cu vremea, că de o ce săptămână. Ce se întâmplă cu vremea? De o săptămână nu mai râșcăi, cum se zice la mine, numai în cartieri. Dar ai venit cu mașina aia mai mare și mai scumpă în loc de aia mai mică și mai ieftină. De ce? Poți să te întreb da, în direct? Da, aia mică nu e neapărat ieftină. Nu, nu, cred că e mai scumpă decât aia mare. Nu, e mai ieftină. Am înțeles. Și ai, eu când te-am văzut cu mașina mare, am zis că la tine, acolo unde locuiești, mai spre, era să zic, mai la țară, dar tu nu locuiești la țară, am zis că o fi frig, o fi plouat, nu, așa... o fi ins. Așa m-a găsit soarta, într-o poziție mai înaltă la volan, ca să zic așa. Dar între timp, 8,5 grade Celsius la mine în termometrul mașinii când am plecat, fiindcă la ora aia și dacă aș vrea să plec cu autobuzul, n-am autobuz. Știu ce zici, mă gândeam câte grade sunt la mine în termometru. La mine, ia să văd pe telefonul meu care mereu dă greșit, la mașină erau 9 la mine, că asta mă gândeam. 9 grade, fiindcă stai mai în oraș unde e mai scump. Nu că e mai scump, dar... E mai cald. Arată 8, a, nu, 8, da, așa e. Mă zice maximă de 19 grade. A? 19 grade astăzi. Mergem la strand? Astăzi este zi de... Am fost ieri la strand. Am fost ieri, da, la fost... cu apă caldă. Ăla scump. Da. Da. Și asta voiam să zic, că dacă vrei să mă întrebi dacă a fost frumos, o să zic că a fost scump. Scump, a? Cât ai stat, cât ai plătit? Hai, că poți cât am stat, cât am plătit? 4 ore... 400. Cu mâncat, cu tot... Ai, am fost cu copilul. Păi știu. Da. Că a fost liberă. Da. Și cu mâncat, cu plătit... Am luat ceva frumos. Îți luai ceva frumos, a? Am înțeles. Dar să trecem peste... Și hai, pentru că erai cu copilul, n-ai băut. Nici măcar o bericică. E, nu, păi eram cu mașina. Asta zic, deci fără băutură. Eram cu mașina așa, nu beau, nu beau nici bere, nu beau nici apă, că cine știe, poate miese la ăla. Știi ce zi e azi? Zi. Ziua falimentului personal. Nu te cred. Ziua internațională a falimentului personal? Da, mulțumesc Claudia Cocoș, colega mea minunată, avem... care mă face deștept în fiecare dimineață. Mai avem o zi internațională pe care o sărbătorim astăzi. Ia. Este ceva la care eu lucrez asidu de mulți ani de zile, dar nu prea miese. Să mănânc cu bețișoare. Cu bețișoare? Da. Nu e așa complicat. Chopsticks. Deci este ziua internațională a bețișoarelor cu care mănâncă. Deci este o zi sărbătorită de cel puțin 1,5 miliarde de oameni. Deci o zi importantă. Da? Ziua... Ba nu, mai mult. Stai că în toată Asia îndepărtată se mănâncă cu bețișoare. Da, da. Și deci nu, e foarte sănătos. Și cu... Păi dacă mănânci puțin. Puțin, da. Și rar, ca tine. Da. Și tu mănânci așa, ca asiaticii, fără bețișoare. Da, mănânc încet. Încet, da. Da, bine, hai să nu mai vorbim despre noi, să vorbim și despre voi și despre ce vă preocupă la ora asta. Bună dimineața, vă zicem așa, din tot sufletul, Gric și Cernat, suntem sănătate. Mulțumesc, mă iertați, mă rog, ne-am atras curentul. Se întâmplă. Da. Sănătate, la mulți ani. Mulțumesc. Azi e marți, nu? Marți, da. Neața bună, rămânem până la 10 în dimineața pe 2. Dimineața pe 2. Enjoy the hits. Ne-am întors, dragii noștri, am povestit de tot felul de zile internaționale pe care le celebrăm recapitulăm astăzi. Recapitulăm falimentul personal și bețișoarele de Chopsticks. Dar nu despre asta vorbim. Ieri a fost un fel de zi națională de simulare la evaluare. Chopsticks-ul și la mâncarea chinezească națională are legătură cu examenele. Dar de ce? Fiindcă atunci când scria, de multe ori eu când eram la un examen și scria profesoara de matematică subiectele, eu vedeam semne chinezești. Aha, am înțeles. Adică nu înțelegeam nimic. Știi? Avem evaluare națională, da? Da, mă, și simulare... Știi latină, limba română, nu trebuie latină, să știi chinez. Nu știu, ar fi vreo mama săraca, i-am distrus viața, profesoară de latină, eu nu știu nimic latină. Hai, mă, mens sana in corpore sano. Nu e tot mens sana in corpore sana, aia de se bea? Nu, dragă, nu, nu. Hai că știi, okay. Lasă. Da, bine, da. Carpe diem. Da, exact, atât am văzut. Și așa mi-am trăit viața. Honoris causa asta. Să trecem peste. Da. Evaluare națională cu probleme. De ce? Probleme pentru cei care au dat simularea la evaluare națională, fiindcă unii copii, mai, clasele mai mici sunt fericite ieri și astăzi liberi. De ieri mi-am petrecut toată ziua cu Emma. Am fost la strandul ăla cu apă caldă, cum s-ar spune. Însă, probleme tehnice, platforma în care se încarcă lucrările, imposibil de accesat. E...
Nu suntem noi țară de IT-ști. Adică... Deci și cum adică? Ei și-au făcut săracii copii lucrările și n-au putut să le încarce? Da, n-au putut să le încarce. Deci elevii au finalizat subiectele. Bun, așa. Așa, procedura prevede ca aceștia să fie de față în momentul în care lucrările se încarcă în platformă și au fost de față și au rămas cu fața. Zici că nu se încărcau alea în platformă. S-au întors și cu spatele și tu s-au încărcat. A? Exact, da. Ce să mai zic... Hai că nu este nimic nou, ce să mai comentăm? Da, da, suntem într-o țară de IT-ști, țara cu cel mai rapid internet din lume, dar avem probleme la la fel cum este și cu e-factura. Deci, dar n-are subiectele legătură la cu IT-ști. BAC, subiectele la evaluarea națională și e-factura, știi? Că eu zic că ne trebuie doar un grup de câțiva băieți să se ocupe de toate lucrurile astea și rezolvă repede, dar nu e, știi cum e, nu-i angajează nimeni. Dar n-avem niște hackeri care să fie ei așa să zică, hai mă să-i ajut de data asta, că au spart-i data de bază de la Camera Deputaților, de unde ce-au mai atacat ei. Să zic că să fie niște hackeri de ăștia buni, să zic, hai mă să-i ajut să le repară ăstora sistemul, știi? No. Uite, hai să le pun la punct e-factura. Eu în continuare sau ce mai e? Fac și eu ca bătrânii. Mamă, nu se vrea, știi. Eu nu cred că nu se poate face un sistem de ăsta sau... care să funcționeze. Un sistem centralizat cu orice. Sau niște hackeri care să zic, hai mă să ce le pun și eu hackeri? Păi am zis să ne ajute. A, să fie buni. Ei ne ajută, da? Ba nu, sunt și hackeri buni. Sunt? Da, există Black Hat și White Hat. White Hat? Ce da, știi că există hacker care ajută. Da? Da, să zică hackerii aia White Hat să spună, hai să pun și... Ne aștept și pe noi cu niște Bitcoin? Nu. Sau de ce nu? Păi. Să zică niște hackeri de ăștia cu pălărie albă, hai să pun și eu niște bani pe cardurile de sănătate ale pensionarilor. Niște Bitcoin. Niște Bitcoin, dar da. Pentru mine și tu pentru ai card de sănătate? Da. Și eu la fel aștept. Am, dar nu știu dacă e activ. Da, tu știi că eu nu l-am băgat niciodată în bancomat. Să văd dacă mi-l ia sau... Nici eu. Vrei, da. Să, vrei să mergem? Merge. E un bancomat jos. Vrei să mi-e frică că o să rămân fără card de sănătate. Nu, dar o să ne înjure toți colegii că nu pot să folosească bancomatul, știi? Eu zic să-l băgăm, da. Your hit music playlist. Impulse. Non-stop hits. Hit after hit. After hit. Good vibe station. Bună dimineața, băieți! Vă salută Monica, femeia mecanic. Eu tocmai merg spre muncă unde mă așteaptă o mașină să îi înlocuiesc uleiul de la cutia de viteze și un simering, eu nici nu știu ce, pe unde pierde tot ulei. Vă pup, zi frumoasă! Monica, draga mea, du-te la serviciu, lasă radioul pornit sau, mă rog, televizorul, ascultă-ne, uite-te la noi, noi te îmbrățișăm și ne bucurăm că ești mecanic auto. Mecanic auto, da. Da. Este ești foarte, cu noi în această, foarte, în această dimineață. Tare. Mi-a plăcut mesajul, nici nu știam că... Mai sunt doamne sau domnișoare care sunt pasionate de treaba asta. Hai, știi? Să zic pot să zic un banc cu mecanici auto? Da, da, să fie drăguț că e despre doamna Monica. Nu, că este vorba despre un domn. Toți avem mecanicul nostru personal. Eu l-am pe Vali, pe care îl salut. Ieftin, bun, profesionist desăvârșit. Vorbesc serios. Băiat super cinstit. Deci un mecanic auto ajunge la poarta raiului. Așa. Cioc, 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 știi? Deschide ușa Sfântul Petru normal. Și zice, Sfinte, cum este posibil ca eu la 38 de ani să ajung aici în ceruri? Mai aveam și eu viață pe pământ, mai aveam și eu o familie care mă iubea, mai aveam și eu clienți care mă așteptau să le termin mașinile sau nu știu ce. La care Sfântul Petru zice, băi, Vasile, da? Să zicem, da. Nicio aluzie, da. Zice, măi, Vasile, noi am adunat toate chitanțele tale de manoperă pe la mașini și, nu știu, nouă ne-au ieșit vreo 90 de ani. Înțelegi? Deci, doamnă, să știți că vă salutăm și faptul că sunteți mecanic auto mi se pare o chestie foarte tare. Să-mi dați și mie numărul de telefon în caz că am nevoie de ceva, să vă caut, doamna Monica. Sunteți în București sau în altă parte a țărișoarei noastre, dragi și iubite. Serios, trimiteți-mi și mie numărul de telefon că vreau să viu dacă mi se strică ceva la mașină. Da, știi cum este momentul ăla când te duci la service și îți face un deviz de piese.
Da, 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 da. Adică zici, domne, faci un pic toc, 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 bate troncă-ne puțin. Îți dă o listă de aia mare. Și tu stai și citezi devizul și spui, domne, o să cumpăr doar două bări de protecție, că între ele pun o mașină nouă. Gen, la cât îți dă devizul de reparație? Avem și noi un prieten care a pățit-o. Sper că n-ați pățit-o, dar să știți că acum nu. Respectăm breasla asta a mecanicilor, fiindcă este o breaslă foarte complicată. Să știi tu tot ce se întâmplă într-un motor e greu. Eu n-am crede-mă, nimic. Eu sunt pasionat de chestia asta. Eu citesc. Știu. Îmi face ceva la mașină, pâc, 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 eu imediat citesc pe net, sunt pe toate forumurile și pe toate grupurile și știu toți senzorii la ce folosesc. Doar că nu stau eu să-i schimb, că, de exemplu, n-am elevator. Să ridic mașina. Nici groapă. Știi că e groapă la service. Când te duci la un service și întrebi, aveți groapă sau elevator? Uite, elevator. Ai service, serios? Eu îți propun, la cum povestești tu când e muzică la televizor, eu îți propun să faci o emisiune despre mașini. Vrei? Da, despre mecanici auto. Despre, nu, și cu mecanici auto, și cu mașini, și cu asta, că tu toată ziua, elevator. Și mai poți să faci una din aia cu reparat de case, știi? Erau alea pe Discovery, pe nu știu pe da, ce. Da. Cum să repari? Iei o cocioabă de aia, cum zic eu, că e plin de cocioabe la noi și te apuci și o repari. Și o repari, da. Și o dai cadou. Nu o dai cadou, o vinzi, da. O vinzi, corect. Bine, noi nu mai vindem nimic aici, luăm o scurtă pauză, vine publicitatea, apoi împreună cu Grig o dăm în mintea copiilor, chiar dacă astăzi este tot evaluare națională, azi la matematică, dar ai noștri micuți sunt cu noi. Dimineața pe doi. This is 7 și jumătate și 31 de minute. Bună dimineața, te rog frumos, ai dreptate, iartă-mă. Asta era. Grig și Cernat o dau în mintea copiilor. E, nici chiar. Asta facem și ne distrăm și în această dimineață, chiar dacă unii dintre voi sunt pe acasă, cum a fost Emma și azi acasă, Emma, dragă. Și astăzi și este astăzi acasă, ieri a fost cu mine la ștrandul cu apă caldă. Da, astăzi este evaluarea națională și la matematică, apoi urmează evaluarea națională la limba maternă, așa că unii dintre copii sunt pe acasă, nu se merge la școală, dar cei care merg către grădinițe sau, mă rog, tot către școală, sunt cu noi în această dimineață. Ne-am tot gândit ce să mai povestim cu voi. Și am ajuns la următoarea întrebare. Da. Simplă. Fiindcă noi nu trebuie să răspundem, Grig, la întrebarea asta. Decât dacă vor copii. Această rubrică este în primul rând despre voi. Și atunci întrebarea este despre voi. Fiindcă noi avem senzația că vă cunoaștem foarte, foarte bine, dar vrem să vă cunoaștem și mai bine. Și atunci, întrebarea este atât de simplă. La 0754222999 am deschis WhatsApp-ul, sunt pregătit. Și eu l-am deschis și eu sunt pregătit, iar întrebarea este una simplă. Ce îți place cel mai mult la tine? Repet, ce-ți place cel mai mult la tine? Poate sunt ochișorii, poate e năsucul, nu știu, poate vorbim de calități. Deci de gata, cu modestia. Veselă. Da, exact. Deci astăzi, fără modestie. Lăudați-vă! Ce-ți place cel mai mult la tine, da? Când te uiți tu așa la tine, când te uiți în oglindă sau pur și simplu te gândești la tine, ce-ți place ce ție, la tine. Morarul era portarul lui Dinamo. 0754222999. Nu uitați, de fapt nu, ce să uitați, că părinții știu pe de rost numărul ăsta de WhatsApp. Între timp, noi avem deja mesaje, multe mesaje. De momentul în care noi spunem că o dăm în mintea copiilor, WhatsApp-ul se blochează. Vorbesc foarte serios. Bună dimineața, ce să fac? Bună dimineața, Radio Impuls, eu sunt Alin din Cluj-Napoca, iar mie îmi place la mine că sunt foarte rapid. Wow! Speedy Gonzales! Pupit, planetă! Bine. Era sorioară sau frățioară? Erau acolo, mergeau împreună. Deci clar. Sunt foarte rapid. Speedy Gonzales! Ce tare! Bună dimineața! Bună dimineața, Radio Impuls! Eu sunt Dragoș din Constanța și am 10 ani. Așa. Și ceea ce îmi place la mine este că sunt foarte bun la joc. Foarte bun la video. La jocuri video. Mă, jocuri video. Impuls. Eu sunt Andrei din Constanța. Este fratele. Am 11 ani. Da. Și mie îmi place la mine pentru că sunt popular la școală. Pare de Impuls. Mamă, cât de tare este popular la școală.
Vai, ce tare! Erau la concursul, nu știu dacă mai există, era Miss Popularitate sau Mister Popularitate. A? Nu, acum trebuie să fii Bocu Șef, nu știu. Da, la Balul Bobocilor ești Mister Boboc sau Mister Popularitate. Și mi se pare mai tare Mister Popularitate. Că e personalitate. Ce-ți place cel mai mult la tine? Întrebare pentru copii la 0754222999. Ia să vedem. Bună dimineața! Bună dimineața, Radio Impuls! Salut! Sunt Victor din Bacău și mie îmi place cel mai mult la mine că sunt cel mai puternic din clasă. Pupici cu sclipici! Okay, am nu știu cum să măsoară puterea asta în clasă. Pe vremea noastră se măsura altfel. Și o măsoară-i cumva, înțelegi? Da, nu știu cum. Dar ai observat că până acum am avut băieți așa unul după altul. Da. Cât de tare, neața! Ia. Bună dimineața, Radio Impuls! Sunt Gabriela din Malu Mare. Așa. Cel mai mult ce îmi place la mine este că eu sunt generoasă. Papa, Radio Impuls! Pici. Eu sunt generoasă, fii atent, eu am un joc cu Emma. Apropo de generozitate. Stai că am uitat jocul. Nu contează, dar nu, cred că tu ești la generos, tu dai și ea primește. De exemplu, ea primește 40 de lei. Așa. Și are așa, 20 de lei, face ce vrea cu ei. Da. 10 lei îi pune deoparte. Așa. Și cu 10 lei ajută pe cineva care n-are. Bun. Da, știi? Drăguț. Eu îl facem o dată pe săptămână. Și tu când ai 400 de lei, 200 de lei... Nu mi-ajung banii nici pentru mine. Da. Nu, 100 îi economisești și 100 mi-i dai mie. Este un... Nu, nu exagerăm, Cosmin. De ce? Dar e un joc... Mă ajuți, sunt colegul tău de suferință. Pe bune, am auzit chestia asta de la un tip care dă sfaturi în business, știi? Și care la rândul lui este businessman. Mai îl apreciez puțin... foarte mult, dă-mi 100 de lei. Deci a zis așa, de jocul ăsta, deci 20 de lei, fii atent, îi dai copilului, folosește, face ce vrea cu ei, 10 lei pune deoparte, asta e condiția, și 10 lei ajută pe cineva care are nevoie. Da, mă, fă și tu la fel cu mine. Răspunsul este mai vorbim. Acum avem lumea, avem în mintea copiilor. Hai, în care am dat-o, da. Și ce-ți place cel mai mult la tine? Asta este întrebarea. Bună dimineața! Bună dimineața, Radio Impuls! Salut! Eu sunt Cristian din Săcălați, da. Și mie cel mai mult îmi plac ochișorii. Pupici cu veverici. Bine! Vai, ce simpatic, cică, îmi plac ochișorii. Păi mama lui zice, ce ochișori frumoși ai, frumos, să-i auzi, mă. Nu știu ce-i cu mine azi, bună dimineața. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Teia, din Târgu Mureș. Da. Ce-mi place este ochii mei. Ah, ce drăguț. Ochii mei. Ce frumos. Și sunt sigur că ai niște ochi foarte, foarte frumoși. La dimineața, Radio Impuls, eu sunt Ania din Cluj. Uh-huh. Și mie cel mai mult îmi place la mine ochișorii și vocea pe Radio Impuls. Și vocea! Ce drăguț! Te așteptăm la Radio Impuls când crești ceva mai mare, să fii colega noastră de emisiune. Sau cine știe, noi să fim cei ascult, noi te transformăm în ascultători. Și tu un moderator sau cum îi spun. Sau DJ de radio sau DJ, MC, da. sau. Neața. Bună, Radio Impuls, sunt Anastasia din Timișoara și merg spre școală. Ce îmi place cel mai mult la mine este totul, pentru că trebuie să ne apreciem pentru ce persoană suntem și nu trebuie să ne schimbăm doar că lui alții nu le convine. Pa, extraordinar. Pa, mulți extraordinar. Cu sclipici, o zi faină și spor la cafeluță. La fel și ție. Extraordinar. Uite, un copil care a vorbit mai bine decât un om mare. Corect. Cât de tare, Neața. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Victoria din Timișoara și mie îmi place că sunt cochetă. Și mami la fel. Para de impuls, pupiș cu sclipi și spor la ceai. Mulțumim! La ceai nu ne-a urat nimeni. Spor la ceai. Da, dar niciodată. Să-i placă atât de tare că este cochetă. Cochetă, da. Mamă, ce frumos. Când era mai mică, o poreclisem Cocuța Chanel. Cocuța Chanel, da. De ce? Se îmbrăca numai cum voia ea. Toate culorile din lumea asta erau în momentul în care ieșea din casă pe ea. Deci era cochetă. Cochetă, da. Neața. Bună dimineața, Radio Impuls, Teo din Timișoara. Și ce-mi place cel mai mult la mine sunt genele mele, pentru că sunt foarte lungi. Pa, pa.
Genele. Auzi, să știi că și eu am gene lungi, mi s-a mai zis. Și eu la fel. De când eram mic, nici nu știa lumea, sunt fetiță sau băiat. Dacă le dau cu rimel, da. Eu nu le dau cu rimel. Neața. Bună dimineața, Radio Impuls. Sunt Izabela din Cluj, Napoca. Ok. Și mie îmi place cel mai mult la mine pentru că știu să schiez. Și astăzi e ziua mea și împlinesc 7 ani jumate. La mulți ani! Și ziua mamei mele și împlinește 38 de ani. La revedere, la Impuls. Wow. Pupici cu sclipici și sport la cafeluță. Deci cât mami de face frumos. 38 jumate sau 38? 38. Hai că ne întoarcem imediat să mai povestim cu voi și să stăm la taclale, cum ziceau bătrânii odinioară. Dimineața pe noi. Feel Good Radio. Your number one for hit music. All the hits right here. We get started. Mintea copiilor. Greg și Cernat o dau în mintea copiilor. Ei, nici chiar. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Cristi din București. Și eu sunt rapid. Și am ochii verzi. Și îmi place sportul cu pipi și zbor la cafeluță. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Ioana din București. Așa. Și am 7 ani și mă îndrept spre școală. Și ce îmi place la mine cel mai mult, pentru că a apărut matăsos și galben și pentru că am ochi albaștri și pot să vă dau culorele. Culorele. Și spun la cafeluță și bine ai revenit Cernat. Ce-ți place cel mai mult la tine? O dăm în mintea copiilor, Greg și Cernat. Suntem, asta este întrebarea dimineții. Exact. Și avem copii cu ochi frumoși și avem copii care se dau culorele. Și avem copii cu fete cochete. Cochete. Cu părul mătăsos și galben. Avem băieți rapizi, puternici. Da, mi-a plăcut asta cu păr mătăsos. Și galben. Da, dar n-am mai auzit cuvântul de foarte multă vreme. Da, și Ema zice că are părul galben. Ea nu știe că e blondă. Are părul galben, ce da. Chestie. Păi așa e, cum e de fapt toată lumea ce ceapă roșie și e mov. Corect. Păi bune. Bună dimineața! Bună dimineața, Radio Impuls, eu sunt Ana din Cluj. Sigur. Și mie îmi place foarte mult, și ce mie îmi place foarte mult la mine este, sunt ochii mei, pentru că sunt foarte frumoși, pa, pupici cu sclipici, bă, la capelică. Și ai mei sunt foarte frumoși, dar nu se văd la televizor. Dar și mie mi s-a zis că am ochii frumoși, să știi. Hai, tu ești frumos, bă. Mulțumesc mult, Cosmin, sport la cafeluță. Da, frumos, mulțumesc. Cosmin, pupici cu sclipici. Dimineața, Radio Impuls, eu sunt Patri, din Timișoara. Ok. Și cel mai mult îmi place la mine că sunt cool. Mamă! Pupici cu sclipici, spăr la cafeluță. Deci îmi place că sunt cool. Ce frumos, ce frumos. Descrierile sau, de fapt, nu, perspectiva lor despre ei înșiși, da, a copiilor, cum se văd ei, mi se pare foarte, foarte tare. Dacă ai întreba un adult ce-ți place cel mai mult la tine, nu știu, răspunsurile ar fi... Ne-am ferit de genul ăsta, nu, de expresii. Da, ne-am și ferit că sunt de genul cool ăsta sau de... puternic, știi? Am încercat să dăm un răspuns inteligent, sunt, așa e, copii. Da, zicem, domne, mine, calitatea mea. Da, este empatia și... Da, bine, neața. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Tudor din Târgu Mureș. Mm-hmm. Și dacă... Da, ce îmi place mie cel mai mult este că citesc foarte repede. Tara de impuls, spăr la cafeluță. Să știi că aveam o fostă colegă, o prietenă care citea invers. Pe bune? Dar citea invers instant. Invers, stai puțin. De deci exemplu, de la, stai. Ca la arabi, da? Nu, nu. Zi-mi un cuvânt în limba română scurt. 10. 10, stai. Icez. Icez, da. Instant, dacă îi dădeai o frază la prima vedere, o citeai instant invers. Da, noi mai De fapt, nu că o citea. Dacă o spuneai, o ziceai invers, instant. Da, vorbeai invers. E complicat, e foarte complicat. Și s-a antrenat de mică. Foarte tare asta. Bună dimineața! Bună dimineața, Radio Impuls. Salut! Mie îmi place că sunt frumos și deștept.
ce tare. Așa, și eu sunt la fel. Cât de tare. Ca și tine sunt și eu frumos și deștept. Bravo. Uite, nu știam cum să zic că sunt frumos și deștept. Și mă duci de vreme acasă. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Amalia din Florești. Da. Și mie îmi place că mănânc sănătos și să știți că am intoleranță la gluten. Ok, îmi pare rău, și eu am o ușoară intoleranță la gluten. Am descoperit-o întâmplător, dar să știi că asta te face să mănânci de fapt și mai sănătos. Repede mai luăm două mesaje de la voi. Sunt foarte, foarte, foarte multe, este imposibil să le dăm pe toate. Nu ne ajunge o emisiune. Ce îți place cel mai mult la tine? Asta este întrebarea dimineții la Greg și Cernat-o dau mintea copiilor, neața. Bună dimineața, Radio Impuls. Mă numesc Mateu și sunt din Timișoara și cel mai mult îmi place calitatea că sunt darnic și ajut oamenii din jurul meu. Ce frumos. Cu sclipici. Așa să rămâi, dragule. Bună dimineața, Radio Impuls. Sunt Eva din București și îmi place cel mai mult la mine, da, că sunt foarte deșteaptă la școală. Pupici cu sclipici, spăl la cafeluță. Excelent. Ce ar fi vrut mama să zică și ea despre mine același lucru? Hai, ai fost băiat deștept și ești, nu doar ai fost, dragilor. Stați cu noi, aceasta a fost rubrica noastră, Mintea Copiilor. Dar ne întoarcem imediat, că vin știrile să vedeți cu mine. Da, aia voiam să zic eu, să vedeți ce priceput este Cosmin Cernat la știri. Nu o să vă vină să credeți imediat. Dimineața pe noi. This is Impulse Radio.